Salutare, pasionați de spațiul cosmic! Sunt Dan Profir și astăzi avem un invitat de excepție pe Highway to Space. Dumitru Dorin Prunariu, primul și până astăzi singurul român care a zburat în spațiul cosmic, se întoarce astăzi în studiourile noastre. Dorin, bine ai revenit! Bine v-am regăsit! Ultima dată când ne-am văzut aici, am vorbit despre asteroizi în engleză. De data asta, româna este limba cosmosului. Vorbim în română. Perfect. Ascultătorii știu că ești un pionier, dar și un analist al strategiilor spațiale. Azi vom dezbate chestiuni variate, de la de ce n-au mai fost români în spațiu, până la e viață pe Marte sau nu e. Ok, de acord. De ce crezi că niciun alt român nu s-a mai întors în spațiu în 44 de ani? După părerea ta, e vina lipsei de ambiție sau a lipsei de resurse? Nu este nici vorba de lipsă de ambiție, nici lipsă de resurse. Este vorba de contextul în care evoluează România în domeniul cosmic internațional. Dacă până în 1989 eram membri ai programului internațional Intercosmos, în cadrul căruia erau trasate niște jaloane foarte precise, care au fost respectate până atunci. În cadrul acelui program am zburat și eu în spațiul cosmic și alți cosmonauți din Europa de Est și nu numai. După 1989 ne-am orientat spre organizații cosmice europene, vestice în principal. Aderarea în 2012 la Agenția Spațială Europeană ne-a oferit posibilitatea să participăm la selecție de astronauți europeni, numai că aici trebuie să îndeplinite niște condiții. În primul rând, chiar dacă ai oameni foarte bine pregătiți, din 12.800 cât s-au prezentat la ultima selecție, care s-a finalizat în 2022, au trebuit aleși doar 6. Iar ultima selecție se face după contribuția statelor europene la programele spațiale ale Agenției Spațiale Europene. Iar acolo nimeni nu poate să bată Franța, Germania, Anglia, Italia, să spunem, sau unele țări nordice. Absolut. Ai menționat aderarea României la ESA și aș vrea să spun două cuvinte despre asta, să vorbim puțin despre acest moment, pentru că deci să reamintim ascultătorilor noștri, deci în 1991 s-a înființat de fapt Agenția Spațială Română, ROSA, da? Iar în 2006 aceasta a aderat la programul pentru țările europene colaboratoare sau colaborate, exact, da? PEX, nu? Cum îi spunea, da? După aia ai menționat în 2012, de fapt era 2011. 2011, dar în 2012 a fost ratificată de Parlament și se consideră că atunci a intrat în vigoare. Că noi avem o poză cu tine când la Paris, în decembrie, 22 decembrie 2011, am semnat când ai semnat ratificarea de la Paris, care pentru noi este foarte importantă. Deci, practic, România devine al 19-lea stat membru al ESA, din 23 acum. Acum sunt 23. Da. Și ce vreau să spun este că toate acestea au fost posibile datorită ție. Ei, nu neapărat datorită mie. Am fost un grup întreg de specialiști care am depus eforturi deosebite să vedem România acolo unde merită. Este adevărat, am contribuit și la formarea Agenției Spațiale Române în 1991, apoi ea a fost reorganizată în 1995 ca instituție publică extrabugetară care a lucrat pe proiecte, pe contracte concrete și aveam destule atunci. Apoi am fost președintele Agenției Spațiale Române până în 1998, până în 2004, reîntorcându-mă după o perioadă de ambasadoriat în Federația Rusă, în calitate de președinte al Consiliului de Administrație și apoi al Consiliului Științific. Alături de colegii mei am contribuit la toate aceste eforturi pentru promovarea României și aderarea ei deplină la Agenția Spațială Europeană. Motiv pentru care în prezent ești, dacă nu mă înșel, președintele de onoare al Agenției Spațiale. Da, sunt președintele de onoare al Agenției Spațiale Române de mulți ani. Nu știu ce înseamnă aceasta, știu că sunt pe site trecut președinte de onoare. Onoare în tot cazul. Cert este că sunt în continuare membru în Consiliul de Administrație și particip la unele decizii ale ei. Pentru mine, abnegația ta de a conlucra la situarea poziției României în peisajul spațial, mie mi se pare un lucru extraordinar, chiar dacă omul de rând nu vede
multe întâmplându-se la nivelul acesta, faptul că ești de al nostru, ești acolo, ești un ambasador al României la nivel spațial. Hai să vorbim puțin despre viața pe Marte. Da. Bacterii rezistente la radiații sau doar rocă stearpă? Eu sunt convins că există și bacterii rezistente la radiații, iar aici aduc un exemplu din apropierea Pământului. Pe suprafața stației cosmice Tiangong, chinezești, au fost găsiți microbi. Astronauții chinezi au colectat microbi de pe suprafața stației orbitale, care se află în vid și care se află sub influența unei radiații solare puternice. Același lucru s-a întâmplat și cu Stația Cosmică Internațională. Și în exteriorul ei au fost colectate niște probe unde s-a determinat că există niște microbi, deci forme de viață. Exact. Ei, de ce n-ar exista pe Marte? Acolo unde există și apă, acolo unde există o atmosferă, chiar dacă nu e formată din oxigen, așa cum este pe Pământ, oxigen și azot, mă rog, ci mai mult din dioxid de carbon. Eu sunt convins că toate acele investigații care se fac în continuare cu roverul Perseverance, au început cu Curiosity înainte, vor determina urme biologice ancestrale pe planeta Marte. Da, mai ales că am înțeles că din 2030 vor avea loc și săpături în scoarța planetei Marte. Vom începe cu luna întâi, vom începe să săpăm pe lună, vom testa o serie întreagă de echipamente, în bună parte construite de firme private, firme care au încheiat contracte de servicii pentru operațiuni lunare cu NASA, dar și ale altor state asiatice. China, de exemplu, merge foarte puternic înainte în domeniul explorării lunare, iar de acolo ne vom muta pe Marte. Practic, președintele Trump a declarat că paralel cu programul lunar declanșează și un program de ajungere a omului pe planeta Marte. Desigur, cursa pentru a fi primul este extrem de intensă. Iar dacă începe de pe acum cu pregătirea unor zboruri pilotate spre planeta Marte, în mod sigur va reuși să aducă Statele Unite din nou pe acele culmi de glorie pe care au fost și cu programul Apollo, când a pus piciorul pe lună un om, un american, Neil Armstrong, pe 20 iulie 1969. Da. După tine, cine va câștiga cursa spre Marte? SUA, China sau o alianță? Eu bănuiesc că SUA. În primul rând, navele care vor fi folosite pentru zborul spre Marte vor fi navele firmei SpaceX, Starship, care sunt în testare acum. Elon Musk construiește diverse variante ale acestui Starship. O variantă va trebui să coboare astronauții pe lună din modulul Orion, care este al Gateway. NASA. Exact. Da. Gateway-ul nici nu se mai construiește. Ok. Gateway-ul, da, este o surpriză, poate mai puțin plăcută pentru Europa, care deja a livrat un modul pentru Gateway. Exact, investise. Dar se consideră că după Artemis 3, probabil nu vor mai fi folosite rachetele SLS, Space Launch Systems, care sunt extrem de costisitoare. Până atunci vor fi funcționale navele Starship private, care vor fi închiriate de NASA, vor costa mai puțin, iar acelea vor duce mai mulți membri ai echipajului pe lună și direct pe lună, nu numai pe orbită circumlunară, cum îi duce Orion. Deci atunci nu se va mai justifica toată cheltuiala cu Gateway. Da. Deși aceasta avea și alte obiective, nu numai un hub între Pământ și Lună pentru astronauți. Dar se limitează mult cheltuielile bugetare. NASA a primit un buget redus deja pentru anul viitor și în anumite domenii chiar îngrijorător de redus, mai ales în domeniul explorării spațiale, explorării interplanetare, acolo unde știința a ajuns foarte departe, iar NASA deține numeroase priorități. Dar, paralel, pentru a eficientiza aceste programe, paralel cu programul lunar, se va lucra la programul de om pe Marte, cu aceleași nave Starship. Elon Musk apreciază că între 2028 și 30-32 va lansa câte între 20 și 40 de nave Starship pe an spre planeta Marte, dintre care unele cu echipaj. El are obiceiul ăsta de a senzațional. Dar uite că are suficient de multe succese ca să putem să ne punem semne de întrebare. Oare chiar așa va fi?
și ne gândim dacă va fi așa. Dorin, cum evaluezi riscul unui război spațial? Sateliții militarizați sunt o bombă cu ceas? Există în spațiul cosmic, indiscutabil, foarte mulți sateliți militari. Să nu uităm că marile puteri investesc mai mult în cosmosul militar decât în cosmosul civil. Cel puțin la nivelul Statelor Unite, cam de 2 ori mai mult decât NASA este bugetul pentru instituțiile care utilizează în domeniul militar sateliții. Militar, obținere de informații, observare meteorologică, comunicații, dar confidențiale, codificate, ascultarea a tot ce se emite în unde electromagnetice de la Sol și descifrarea oricărui semnal. Deci sunt multe lucruri de acestea, dar mai nou au început să se construiască nave cosmice ușoare care manevrează destul de ușor în spațiul cosmic, care se pot apropia de anumiți sateliți, fie că sunt sateliți proprii pentru a inspecta, fie că sunt sateliții altora, pot înregistra informații sau pot chiar să-i distrugă. Deci există astfel de sisteme. Adevărul este că utilizarea activă din punct de vedere militar a spațiului cosmic nu este permisă de acordurile internaționale. În schimb, utilizarea experimentală a oricăror tipuri de arme, să le spunem direct, nu este interzisă. Și se spune că cine stăpânește spațiul cosmic, stăpânește Pământul. Oricum, marile puteri au deja agenții spațiale militare, au programe militare, au instrumente în spațiul cosmic. Cea mai neplăcută pentru noi parte este că sunt mult mai multe națiuni care nu au posibilitatea să ia nicio măsură împotriva acestor echipamente cosmice. Și atunci, de acolo se poate face orice, distruge orice obiectiv terestru, cosmic, fără ca tu să ai posibilitatea să ripostezi. În contextul ăsta, Tratatul Spațiului Cosmic din 1967 mai are vreo putere? Sigur că da, Tratatul Cosmic din 1967, care e numit și Biblia Dreptului Spațial, este în vigoare și este respectat. Numai că acest tratat are niște nișe care nu au fost acoperite în 1967. S-au întâmplat multe lucruri de atunci, s-au dezvoltat multe tipuri de programe spațiale. Sunt lucruri care se petrec și care nu au fost prevăzute pentru că nu se bănuia că vor ajunge să existe acolo. În orice caz, acel tratat interzice cu desăvârșire plasarea în spațiul cosmic a armelor nucleare și armelor de distrugere în masă. Deci, cel puțin de acestea am scăpat într-o primă fază. Ai regretat vreodată că nu ai mai zburat în spațiul cosmic? De multe ori. Da? Mi-aș dori să zbor din nou în spațiul cosmic. A fost ca un vis extraordinar, din care m-am trezit abia când am aterizat pe Pământ și pe care mi-aș fi dorit să-l mai repet. Bine, nu cred că m-ar mai trimite cineva acum în spațiul cosmic, dar visul acesta a rămas. Turismul spațial, progres sau fiță? Nu, progres. Indiscutabil progres, pentru că deschide un domeniu foarte avantajos din punct de vedere comercial. Deși unele zboruri sunt efectuate strict balistic acum, cum au fost ultimul zbor al lui Jeff Bezos cu un echipaj de 6 femei, Katy Perry, cântăreața renumită, la bordul ei, iubita lui Jeff Bezos la bordul ei, acel zbor n-a durat decât 11 minute. Chiar câteva secunde mai puțin de 11 minute, de la lansare până la aterizare. Dar acele doamne au stat 4 minute în imponderabilitate, au avut ocazia să simtă acest lucru, iar pentru cine are suficienți bani, merită să facă un astfel de salt. Desigur, pentru cine se înscrie în mod obișnuit la un astfel de zbor și este acceptat de către Jeff Bezos, el costă cam în jur de $1.400.000 de dolari americani. De persoană. De persoană, sigur, ca să sari un bungee jumping până la limita cosmosului și înapoi. Dar pe lângă acesta există programe de turism spațial mai complexe. Să nu uităm că navele lui Elon Musk, Dragon, sunt închiriate des pentru a efectua zboruri private. Chiar acea misiune Fram 2, care a fost efectuată acum
puțin mai mult de 2 luni, de către un echipaj de 4 persoane, total privat. S-a plătit, s-a închiriat nava, s-a solicitat cum să fie echipată. Au fost lansați oamenii în spațiul cosmic pe orbita pe care au dorit și au dorit pe o orbită polară. Întâmplător, mai toți au legătură cu insula Svalbard din Norvegia, care este la cercul polar de nord, și doreau să studieze din spațiul cosmic și acea regiune. Au stat 3 zile și jumătate în spațiul cosmic, deci, deși au efectuat și o serie întreagă de experimente, se poate considera că acest zbor a fost un zbor turistic. Dar, cum spuneai, ei au plecat cu o misiune, aveau și experimente de făcut, Toți își fixează câte o misiune, nu zboară numai deci nu zboară să se fotografieze în spațiul cosmic. Exact. 3 zile și jumătate doar să faci poze sau selfie-ul este cam mult. Desigur, poți profita din plin din domeniul tău de activitate, domeniul privat de activitate, de spațiu cosmic, pentru a face studii, înregistrări, observații și așa mai departe. Ce sfat ai da unui tânăr care visează la o carieră spațială în România? Nu trebuie să fii pe primul rând. Uite, de curând o firmă românească, InSpace Engineering, Romanian InSpace Engineering, RISE îi spune, a elaborat un experiment pe care l-a trimis prin concurs, a câștigat dreptul de a-l trimite cu ajutorul Agenției Spațiale Europene la bordul Stației Cosmice Internaționale. Acel experiment de combinare a 2 lichide diferite în spațiul cosmic, care se ciocnesc cu anumite viteze, filmate cu o cameră de mare viteză, se studiază tot fenomenul, care este... rezultatele vor fi utile pentru multe alte experimente în spațiul cosmic, ale altora, nu numai ale noastre. Deci acești tineri au reușit să trimită un experiment în spațiul cosmic. Problema este că, în primul rând, trebuie să abordezi un domeniu de activitate care să aibă tangență cu spațiul cosmic. Fie că este fizică, fie că este matematică, de ce nu, inginerie, chimie. Multe domenii se combină acum pentru a rezulta un experiment cosmic, o aplicație cosmică, desigur informatica, inteligența artificială acum, iar constituit ulterior într-o echipă de lucru care s-ar putea constitui în final într-o firmă înregistrată, pot propune prin Agenția Spațială Europeană sau concurs, chiar cu NASA, experimente care să fie calificate pentru a zbura în spațiul cosmic. Desigur, e greu să spun acum că acești români s-ar putea înscrie ca persoane să zboare în spațiul cosmic. Ca persoane, deocamdată, este o firmă de broker de astronauți, firma Axiom americană, care încheie contracte atât cu guverne cât și cu privați și, după o pregătire de 8 luni, un an de zile a unui echipaj, îl trimit în spațiul cosmic prin contract cu SpaceX și prin contract cu NASA. Și îl trimit 1 săptămână, 2 săptămâni la bordul Stației Cosmice Internaționale. Oamenii efectuează experimente în numele instituției care i-a trimis, fie că este guvern, fie că instituție privată, și se reîntorc din spațiul cosmic. Oricum, e mult mai ușor, normal dacă ai bani, să zbori acum în spațiul cosmic decât a fost pe vremea mea. Și să nu uităm, și cred că este important să menționăm, că participa la industria spațială nu înseamnă neapărat să zbori în spațiul cosmic. Bineînțeles, multe satisfacții aduc realizările deosebite tehnice din domeniul acesta spațial. Desigur, mulți tineri visează la început să ajungă cosmonauți. Dar urmează o carieră științifică, ajung să lucreze în firme, companii care se ocupă de spațiul cosmic, ajung să aibă succese prin realizările lor, prin proiectele pe care le fac, prin tehnologiile pe care le dezvoltă, iar acestea, funcționând cu succes în spațiul cosmic, aduc satisfacție întregului colectiv și îi mobilizează în continuare să lucreze pentru cosmos. Dorin, participarea ta în lupta împotriva asteroizilor este cunoscută. Cum ne protejăm noi, oamenii, astăzi de asteroizi? S-au mai inventat, s-au mai găsit niște soluții efective? Aici este greu să, în ghilimele, să te lupți cu asteroizii. În primul rând, aceștia zboară în jurul Soarelui cu viteze mari, 20-30 de km pe secundă, intersectează la un moment dat și orbitele unor planete, inclusiv a Pământului, și dacă perioada în care ajung pe orbita Pământului coincide cu trecerea Pământului prin acel punct, se produce coliziune.
Este o problemă serioasă, este o problemă care nu este de ieri de azi, este o problemă dintotdeauna, pentru că asteroizi au existat, au lovit Pământul. Avem numeroase cratere de impact pe Pământ de la ciocnirea cu asteroizi. Avem informații mai noi despre un asteroid care a lovit în 1908 în Tungusk Pământul, sau cel puțin s-a dezintegrat în atmosfera Pământului și a produs o explozie puternică. Având și primele date științifice de atunci, s-au făcut investigații, am numit ziua de 30 iunie, Ziua Internațională a Asteroidului, aprobată ca atare de ONU, 30 iunie fiind data la care acel asteroid a intrat în atmosferă. Mai nou, un asteroid a căzut lângă Celiabinsk, sunt deja mai bine de 10 ani, aproape de Urali și a spart geamurile unui întreg oraș, a rănit peste 1300 de oameni și era mic, 17 metri în diametru. Ne gândim ce s-ar întâmpla dacă un asteroid mai mare ar intra în atmosferă. Desigur, catastrofele produse de asteroizi pot fi mai mari decât al unui vulcan cu tremur, tsunami, pot să afecteze continente întregi, funcție de mărimea lui. Ceea ce este foarte important pentru noi în această perioadă este să aflăm cât mai multe date despre acești asteroizi și să-i catalogăm. Și există deja aproape 90% din asteroizii considerați periculoși catalogați. Impactul cu un asteroid mare de kilometri se produce odată la câteva zeci de milioane de ani. Asta nu înseamnă că nu se poate produce mâine și peste 10 milioane de ani altă dată, dar probabilitatea este foarte mică. Probabilitatea însă de a intra în atmosfera terestră asteroizi de dimensiuni de câțiva metri este aproape zilnică. Ne uităm pe cer, de multe ori vedem stele căzătoare, sunt meteoriți, mici asteroizi care intră în atmosferă și se dezintegrează complet. Ce se face astăzi? În primul rând, există o fundație asteroid, este înregistrată la Luxemburg, sunt vicepreședintele ei, care, pe lângă faptul că studiază asteroizii, aduce la cunoștința publicului informații necesare și utile. În timp real. Ei au aproape și... în timp real. Există date în timp real, care se înregistrează pe internet și pot fi accesate. Zilnic poți să intri pe site și să vezi ce noi asteroizi au fost descoperiți și care e probabilitatea lor de impact cu Terra. Dar conștientizarea publicului este foarte importantă. În cazul în care se întâmplă o catastrofă, oamenii trebuie să știe ce s-a întâmplat, de ce și cum. Trebuie să știe că există un fenomen natural care e reprezentat de această coliziune cu asteroizii. Pe de altă parte, trebuie să știm că asteroizii pot fi și utili, pot fi exploatați din punct de vedere al mineralelor, sigur, de pe ele. Deocamdată vom exersa acest lucru pe lună, dar ulterior, în mod sigur, vor fi abordați și asteroizi. Există un program care a fost dezvoltat de o fundație americană cu care am legături directe și conducerea ei e formată din astronauți, colegi de-ai mei, B612 îi spune, care a elaborat un soft care cu câteva informații luate din spațiul cosmic poate să facă o hartă întreagă a tuturor asteroizilor care se pot apropia de Pământ. Iar această hartă poate să genereze informații cu probabilități foarte apropiate de realitate, chiar pentru asteroizi care nu au fost încă descoperiți optic. Deci ea poate să facă, să determine, să prezică unde este și ce face. Da, matematic. E foarte important. Este fascinant. Programul Adam se numește. Exact, este fascinant să stai de vorbă cu cineva care, într-adevăr, cunoaște subiectul inside out. Vreau să te întreb un lucru, revenind la zborul tău spațial acum 44 de ani. Ai avut momente de panică în misiune? Nu, n-am avut momente de panică. Practic, eram foarte bine pregătit și eram conștient de lucrul acesta. Nu numai că la ultimele examene am luat notă maximă, dar eram pasionat de domeniu. Eram pasionat de tehnică. Învățasem nava cosmică la șurub, cum se spune. Știam exact cum funcționează toate sistemele, știam ce anomalii pot să dea la un adică, știam cum pot să previn anumite lucruri. Și de multe ori la orele de simulator chiar așteptam să văd ce ne mai induce instructorul din exterior ca să rezolvăm rapid și să arătăm că știm.
Pe de altă parte era vârsta, aveam puțin peste 28 de ani când am zburat în spațiul cosmic și spiritul de aventură era foarte dezvoltat. Nu că nu l-aș avea și acum, dar atunci parcă voiam să mut munții din loc. Abia așteptam să ajung în spațiul cosmic, să văd cum arată pământul de acolo, să plutesc în imponderabilitate, să efectuez experimentele care au fost propuse. Deci nici pe departe n-a fost vorba de panică, nici măcar de puțină frică, ci doar din dorința de a face mai mult și de a învinge dacă se poate. E drept că în spațiul cosmic pot să apară situații limită. Cunoșteam foarte bine nava și eram sigur pe de o parte că mă protejează, pe de altă parte că orice intervine în funcționarea ei pot să rezolvi. Desigur, sunt și lucruri care nu pot fi rezolvate în spațiul cosmic. Pot să apară situații speciale, au fost și catastrofe, dar nu te gândești la acestea. În primul rând, gândești pozitiv și optimist la ceea ce ai de făcut și cât de important e ceea ce faci tu și pentru tine, dar și pentru cei care au generat programul spațial. Ce înțelegi prin succes în explorarea spațială? E vorba de performanță tehnică sau de beneficii pentru omenire? E vorba de multe. Dacă este să o luăm pe linie umană, succes în explorarea spațială reprezintă îndeplinirea unui program de câteva luni, poate și un an de zile pentru mulți cosmonauți, astronauți, cu erori cât mai puține, cu o rată de succes cât mai mare, cu readucerea persoanei în condiții normale de trai după revenirea din spațiul cosmic, pentru că organismul este indiscutabil afectat mult de spațiul cosmic. Iar din punct de vedere tehnic, succes înseamnă realizarea unui obiectiv cu investițiile necesare, dar optimizate, cu obținerea unor rezultate deosebite, dacă se poate, planificate și obținute. Se întâmplă destul de des, din păcate, atunci când este vorba de acțiuni în premieră în spațiul cosmic, ca succesul să fie limitat. De exemplu, nu de mult a fost lansată a doua misiune a firmei japoneze iSpace, Hakuto Air, care trebuia să depună pe suprafața lunii un mini-rover. Și la prima lansare s-a pierdut legătura cu nava înainte de aselenizare. Computerul de bord a interpretat că solul este mult mai aproape și a oprit motoarele, aceasta prăbușindu-se. Iar la a doua misiune, care s-a petrecut acum foarte puțin timp, de asemenea s-a pierdut legătura telemetrică cu modulul, tot așa înainte de aterizare. Acesta nu a mai luat măsurile necesare pentru a se așeza lin pe suprafața lunii și s-a prăbușit, s-a pierdut și acesta. Deci acesta reprezintă un insucces. Dar toate aceste insuccese aduc informații tehnice valoroase asupra ceea ce nu a funcționat și care pot fi corectate la zborurile ulterioare. De multe ori, tehnologia spațială s-a dezvoltat ca urmare a unor eșecuri. Chiar și în zborurile noastre, da, și în zborurile noastre, de exemplu, prima echipă care a zburat din grupa noastră Intercosmos, echipajul bulgar, a avut un eșec. S-a defectat ceva la pompa care alimenta motorul principal în spațiul cosmic, nu s-a mai putut efectua joncțiunea. S-a determinat parțial ce s-a întâmplat, dar s-au luat măsuri pentru a revizui în toate sistemele navei cosmice și a îmbunătăți tot ce se poate cu ocazia unui astfel de incident pentru a nu se mai repeta în viitor. Una, pentru că orice eșec este costisitor. E foarte costisitor, uneori poate să coste și vieți omenești, iar apoi ai nevoie de rezultate. Ești într-un program întreg în care secvența aceea aduce completarea unor date pentru alte programe mai departe. Și dacă ai un eșec, strici un șir întreg. Mulți astronauți povestesc că ar lua cu ei un obiect fetiș. Tu ai avut așa ceva la tine? Nu pot să spun că am avut. O fotografie? Da, bineînțeles că am avut, obiect fetiș. Sunt tot felul de interpretări. Eu am avut cu mine, de exemplu, 2 fotografii ale fiilor mei. Îți dai seama că eram extrem de atașat și acum sunt de ei, de familie. Și pentru că am plecat de acasă cu 2 săptămâni înainte de lansare, apoi a fost zborul cosmic, a mai durat puțin până m-am întors. Am luat 2 fotografii cu ei, le-am dus în spațiul cosmic, am pus o ștampilă specială care e numai la bordul stației orbitale și le păstrăm ca o amintire
a lor care au fost în cosmos alături de mine. Am avut de asemenea cu noi o serie de efecte filatelice pe care ni le-au dat diversi pasionați, abonați la filatelie. Cei care le-au trimis în cosmos au fost de acord să luăm cu noi un număr de câteva zeci de plicuri. Nici nu știam atunci ce valoare are un astfel de plic. Le-am ștampilat în cosmos, le-am semnat, le-am dat pe toate înapoi și abia după vreun an și jumătate am aflat cu cât să vând pe piață. Dar mă rog, nu pot să spun că a fost pierderea sau câștigul nostru, dar oricum am făcut și astfel de lucruri. A fost viziunea celui care a avut le-a ideea. trimis, da. Dacă ai avea o lună de gravitație zero la dispoziție, ce ai face? Cred că în primele 2-3 zile m-aș bucura de ea, m-aș distra. Apoi aș căuta să văd ce pot studia în gravitație zero, cum aș putea să-mi optimizez funcționarea organismului, înțelegând procesele care se petrec, care oricum nu le controlezi. Aș efectua anumite experimente în gravitație zero. De exemplu, de curând s-a făcut un experiment cu foc în spațiul cosmic la bordul unei nave automate care se reîntorcea spre Pământ, deci oricum, indiferent ce s-ar fi întâmplat la bordul ei, urma să se distrugă. Un experiment foarte interesant, pentru că focul se propagă cu totul altfel în spațiul cosmic decât pe Pământ. Aș face niște experimente asupra compoziției atmosferei, pentru că bănuind că, fiind în imponderabilitate, sunt și într-o capsulă închisă, unde oxigenul este regenerat. Nu știu, mi-ar veni idei și la fața locului. Da. Ce părere ai despre proiectele de curățare a space junk-ului, a orbitelor de sateliți de funcție, a deșeurilor spațiale? E posibil să evităm un lanț de coliziuni, așa numitul efect Kessler? Da, este tot mai greu să evităm un lanț de coliziuni, pentru că pe orbită se află deja zeci de mii de sateliți. Dacă acum puțini ani erau 2000 de sateliți activi în spațiul cosmic, acum sunt, dacă nu mă înșel, peste 13.000 deja de sateliți activi. Să ne gândim numai la rețeaua de internet, Starlink-ul al lui Elon Musk. 1600 de sateliți. Asta a fost la început, acum sunt peste 6.000. Da, sunt peste 6.000 de sateliți. O astfel de rețea intenționează să lanseze și China. Europa își propune să aibă o rețea cât de cât compatibilă pentru a putea să aibă propriul sistem controlat european de internet din spațiul cosmic și mai sunt și alte firme, OneWeb, de exemplu, din Anglia. Deși sateliții lui Elon Musk au un sistem activ de evitare a coliziunii și manevrează permanent unul în preajma celuilalt pentru a nu se ciocni, nu toți sateliții au astfel de sisteme. Da. În momentul în care un satelit a rămas fără control în spațiul cosmic, de exemplu la sfârșitul perioadei de activitate, s-a terminat combustibilul, s-a terminat energia electrică de la bord și nu mai controlezi, îl înregistrezi doar cu radarul sau cu telescopul în spațiul cosmic. Acesta se învârte haotic, necontrolat, nu haotic. Are orbita lui pe care se învârte, care poate fi calculată. Dar s-au întâmplat cazuri în care s-au ciocnit astfel de sateliți între ei. Iar ciocnirea produce mult mai multe deșeuri cosmice, vă dați seama câte bucăți se desprind din fiecare, care formează un nor de deșeuri care pot să lovească foarte ușor alți sateliți și se produce acel efect Kessler despre care ai pomenit, adică în cascadă ciocniri. Marea problemă este de a nu mai produce deșeuri cosmice. De exemplu, Agenția Spațială Europeană are un program deșeuri zero debris, și îl îndeplinește. Orice lansează în spațiul cosmic are posibilitatea să fie readus în atmosferă la sfârșitul perioadei de activitate și atunci nu mai lasă deșeuri. Ultimele trepte ale rachetelor purtătoare au motoare retromotoare care le frânează și le readuc în atmosferă și cad în ocean, de regulă planificat cad în ocean, acolo unde nu afectează pe nimeni. Și atunci important este să nu mai facem deșeuri, pentru că altfel chiar ajungem la acel efect Kessler care ne distruge mult din ce avem în spațiul cosmic. Exact, și probabil că nu mulți dintre noi ne dăm seama, dar toate aceste obiecte care plutesc
în aer, spunem noi, ele de fapt nu plutesc, ele de fapt merg cu o viteză de peste 27.000 de km pe oră. Exact. Deci de 10 ori, de 20 de ori mai repede decât un glonț. Sigur că de deci, 20 de ori, da. În această situație, chiar și impactul cu un foarte mic obiect exact, produce distrugeri mari, sigur. Cum a fost cazul acestei particule de vopsea, care a atins casca unui astronaut. La viteza aceea se pot întâmpla foarte multe lucruri. Există și firme însă care construiesc mijloace active de culegere a deșeurilor cosmice de dimensiuni mari. Vreau să te întreb, da. Da. Ei nu pot să adun șuruburi. Dacă nu te poți duce cu o plasă de fluturi și începi să aduni din spațiul cosmic șuruburi. El se deplasează pe traiectorii foarte diferite și cu viteze extrem de mari. În schimb, sunt trepte ale rachetelor purtătoare mai vechi, rămase în spațiul cosmic. Unele dintre ele au explodat pentru că la bordul lor a mai rămas ceva combustibil care s-a dezintegrat în timp și au produs explozii. Au rămas motoare ale acestor rachete în spațiul cosmic de dimensiuni mari, de câteva tone unul. Deci dacă acestea lovesc Stația Cosmică Internațională sau alți sateliți, distrugerile sunt totale. Okay. Există tot o firmă japoneză care construiește niște vehicule cosmice care se agață de un astfel de deșeu. Chiar de un satelit activ se poate agăța și să-i orienteze orbita. Au motoare care se orientează și frânează acel obiect, după aceea îl lasă să intre în atmosferă, se duc mai departe, mai culeg un obiect, de asemenea îl frânează, îl lasă să intre în atmosferă, accelerează din nou. Desigur, pot face puține astfel de manevre la un singur zbor, dar există această posibilitate de a acroșa deșeuri cosmice și a le retrimite spre atmosferă. O întrebare scurtă. Colonizarea Lunii versus colonizarea Marte. Unde ar trebui să ne concentrăm resursele mai întâi? Mai întâi pe Lună pentru a învăța. Sunt foarte multe lucruri pe care le știm teoretic, le-am proiectat, le-am planificat, dar în practică s-ar putea să avem surprize. Deci trebuie să învățăm cum să trăim pe un alt corp ceresc, care are condiții total nefavorabile vieții. Luna nu are atmosferă deloc, de exemplu. Este bombardată direct de radiație solară, este bombardată de micrometeoriți, meteoriți. Trebuie să ne construim habitate foarte bine protejate, cu straturi groase de sol lunar regolit deasupra lor, care să atenueze și radiația și micrometeoriții. De asemenea, trebuie să învățăm să producem apă din gheață, din gheața lunară la început, apoi din gheața de pe planeta Marte. Va trebui să producem de asemenea oxigen și hidrogen pentru a alimenta rachete dacă este nevoie sau pentru alte echipamente care lucrează pe aceste corpuri cerești. Oricum, Luna este un avampost pentru zborul spre Marte. Pe Lună învățăm și vom aplica pe Marte. S-ar putea, cu ultimele determinări ale privaților americani, să învățăm paralel. Dar oricum Marte se află atât de departe de Pământ, încât nu poți să spui m-am suit în rachetă, în 4 zile sunt pe Pământ, dacă am vreo problemă mă tratez. Totul trebuie făcut in situ, la fața locului. Totul trebuie gândit în așa fel. Trebuie să existe mijloace medicale, pentru că omul se mai și îmbolnăvește cât de sănătos pleacă el de pe Pământ. Să ne gândim că până la planeta Marte zboară 8 luni prin imponderabilitate. Organismul se slăbește în acest timp. Nu poți să spui că rămâne la fel cum a fost când a plecat de pe Pământ. Apoi ajunge pe planetă, trebuie să facă investigații pe planetă, să trăiască pe ea, să utilizeze un habitat care va fi în prealabil trimis pe planetă, special pentru a fi folosit de oameni la început, apoi construite habitate la fața locului, apoi încă 8 luni înapoi până pe Pământ. Deci, iar de curând am participat la un workshop despre utilizarea roboților în medicină. Și eu am făcut o prezentare despre utilizarea roboților în medicina cosmică, respectiv la bordul Stației Cosmice Internaționale. Există experimental roboți care pot fi testați, dar există roboți mici care pot face operații în spațiul cosmic și se preconizează că vor fi folosiți mai ales în zborurile spre planeta Marte și pe planeta Marte, acolo unde chiar nu mai poți să intervii altfel decât la fața locului. Absolut. Ai anticipat, de fapt, următoarea mea întrebare, care era
cum schimbă inteligența artificială explorarea spațială. Ai vorbit despre roboți, putem vorbi despre roverele autonome și roboții astronauți care nu e mai bine de fapt pentru om să trimită acești roboți mai întâi? Ba da, de ce nu? E bine să trimită roboți întâi pentru a studia exact locul, mediul, condițiile, fenomenele neașteptate care se pot produce acolo și a avea rezultate inițial de la inteligența artificială. Dar oricum, chiar această inteligență artificială nu poate niciodată să suplinească complet omul, să suplinească trăirile lui, sentimentele lui, modul în care abordează anumite probleme, reacțiile pe care le are la ce vede concret cu ochii lui acolo pe altă planetă. Mi-aduc aminte de un caz care s-a petrecut pe lună cu Apollo 17. Harrison Schmitt a fost singurul geolog profesionist care a zburat pe lună și de fapt singurul civil din toți astronauții Apollo și se căutau anumite roci cu caracteristici speciale pe lună. Ceilalți astronauți s-au uitat chiar alături de el, n-au văzut ceva deosebit, dar ochii lui de geolog specialist a văzut o anumită rocă care de la bun început și-a dat seama că are niște caracteristici speciale. A conectat-o, a dus-o pe pământ, într-adevăr a fost ceva special. E bine, poate că și ochii inteligenței artificiale, dacă nu au informații suficiente, dacă nu au fost instruiți într-un anumit fel, nu pot să detecteze ceea ce un specialist care a învățat ani de zile și care poate nu a pus totul în cărți ca să fie găsit și de inteligența artificială, ci le cunoaște din experiența proprie, le poate face. Exact, exact. Dacă ai un mesaj pentru viitorii cosmonauți români, hai să le spunem, mai spunem cosmonaut român sau spunem acum astronaut român? Indiferent. Deci nu există nicio deosebire. Există o deosebire istorică funcție de cine i-a trimis în spațiul cosmic. Să nu uităm, cuvântul cosmos vine din limba greacă. Absolut. Sigur, iar americanii au considerat că oamenii vor zbura printre astre și le-au spus astronauți. Oricum, deocamdată ei zboară în jurul Pământului până pe Lună, vor zbura pe Marte. Oricum, printre planete. Nu e nicio deosebire între pregătirea lor, între modul în care efectuează zboruri cosmice. Se pregătesc ruși cu americani cu ruși, zboară în continuare la bordul stației orbitale. Să nu uităm că francezii spun spaționaut, nici măcar astronaut sau cosmonaut, deci putem să spunem zburător în spațiul cosmic. Ca lingvist am întâlnit odată o propunere care se făcea ca astronaut să fie cel care pune piciorul pe un astru, pe o planetă, iar cosmonaut să rămână cel care doar zboară în spațiul cosmic. Mi s-a părut interesant. Este greu să mai schimbăm aceste denumiri acum. Deci, făcând parte din Asociația Exploratorilor Spațiului Cosmic, cea din care fac parte mai toți astronauții și cosmonauții din lume, pentru că suntem și oameni care ne-au pregătit cu rușii și care ne-au pregătit cu americanii, care vorbim ambele limbi și care utilizăm termenul și de cosmonaut și astronaut, am propus că dacă se vorbește limba rusă, să le spunem cosmonauți. Dacă se vorbește în engleză, să le spunem tuturor astronauți. Și altfel fiecare țară să-și aleagă ce dorește. N-am reușit să implementăm acest lucru. Atât de implementat este deja termenul astronaut pentru cei care zboară cu americanii și cosmonaut pentru cei care zboară cu rușii, a rămas așa. Noi suntem undeva la mijloc. Da. Dorin, îți mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. O ultimă întrebare care ne sosește de la unul din followerii noștri și e un obicei în podcastul nostru să oferim microfonul și acestora. Microfonul este un mod de a spune. Este Cosmina Galaxy. Cosmina Galaxy care ne întreabă care e cel mai mare mit despre viața de cosmonaut? Cel mai mare mit despre viața de cosmonaut? E adevărat că cosmonauții sunt niște supereroi? Pot să spun că nu este adevărat. Uitați-vă la mine, sunt om normal. Am carne, piele, am familie, trăiesc normal printre oameni. Astronauții, cosmonauții sunt oameni cu niște calități superioare, prin selecție, trebuie să aibă, altfel nu fac față nici programului de pregătire, nici promptitudinii cu care rezolvă situații speciale și care au o pregătire specială.
Deci, strict profesional, da, sunt astronaut, am niște performanțe psihologice, fizice, am avut cel puțin fizice deosebite, dar altfel sunt om normal în viața de zi cu zi, merg și eu la cumpărături, la Lidl, la Kaufland și mă întorc cu plasa acasă. Dorin, a fost o onoare să vorbesc cu tine astăzi. Sperăm că acest episod va inspira viitori exploratori și mulțumim ascultătorilor pentru întrebările lor. Vă mulțumesc și eu, toate cele bune! Stay tuned, Spacelings! Data viitoare, celebrul jurnalist italian Emilio Cozzi va dezvălui secretele misiunilor europene și cum Italia cucerește cosmosul cu... nu cu pizza. Până atunci, keep looking up! To the night, a blanket of stars. We're setting our sights on worlds near and far. With every conversation, we're breaking new ground. In the heart of exploration, our dreams are profound. From Mars to the cosmos, we'll make our stand, unraveling mysteries with a hopeful hand. We're joined by the dreamers, the pioneers of fate. Together we'll chart what awaits us in space. On the highway to space, we'll soar ever high. With our hearts full of wonder, let's reach for the sky. In this journey together, we're lighting the way. The future of exploring is ours here today. With astronauts guiding and artists in tow, scientists dreaming where the wild comets flow. Each guest tells a story, each voice adds a spark, as we forge our path through the shadows and dark. The search for new life and the tales yet untold. In the theater of space, our adventures unfold, inspiring the youth with stars in their eyes. The next generation will claim their own skies. On the highway to space, we'll soar ever high. With our hearts full of wonder, let's reach for the sky. In this journey together, we're lighting the way. The future of exploring is ours here today.